intoxicație, așa că teoretic ar trebui să știm cam ce este de făcut în cazul în care ne confruntăm cu un pacient care are intoxicație. Așa că o să facem împreună un mic scenariu, să facem un mic scenariu și vreau să văd cine se oferă. Avem nevoie de un pacient care să fie persoana care suferă intoxicația și cum în scenariul nostru pacient e bărbat, nici cine e pacient. Eu. Avem pe Florin, mulțumim Florin, dă un asistent, ofer eu, ok, și de o vecină care să îl aducă pe pacientul nostru. Ok, mulțumim. Fiecare dintre voi are scenariul, aici se citește exact ce se întâmplă cu pacientul și pacientul are scenariul lui. Da? Citiți un pic cam ce trebuie să faceți, tu ai un pic timp să-ți notezi cam care trebuie să fie intervenție și ce ai de făcut. Okay? Și după aceea, după ce terminați, să revenim și facem scenariul. Da. Bine? Bună ziua, doamna! Bună ziua! Bună ziua! Dar ce se întâmplă? Ce facem? L-am găsit pe Haideți să mergem. Așezați-vă, vă rog. Vă rog, ușor, ușor. Aici, vă rog. Vă rog. Nu. Aici este alt pacient. Dar ce se întâmplă? Nu. Luați loc, vă rog. Ușor. Hop. Ajutați-mă, vă rog. Ajutați-mă, vă rog. Eu cu doamna mă duc. Stați, stați. Ce s-a întâmplat? Am dus în liniște ca să l-am găsit și am văzut lumina aprinsă la beci. Sunteți bine? Știam că mai trage cu Doamna, păpărelul. unde ne aflăm? Nu știți unde vă aflați? Unde se Stai liniște. Am Eu venit să respir mă foarte greu. ușor. Nu pot să respir, doamna. Ușor. Un moment, Și eu văd în ceață, nu știu ce se întâmplă. Nu știu ce se Vă rog, întâmplă. vă rog. Da? Nu se poate. Cum vă numiți? Hai să mergem, da? Nu, lăsați-vă, doamnă. Cum vă numiți? Cum vă numiți? Stai așa. Lăsați, cum vă numiți? Știți cum vă numiți? Domnule, cum? Știți cum vă numiți? După. Domnul? După cum te cheamă? Domnul, știți cum vă numiți? Viorica, nu pot să respir, Viorica. Uite, îți face doamna Viorica, Estera. Vă nu rog, pot să vă rog. respir. Îți face acum doamna Estera. Hai să Ceva și mergem. respect, da? Hai să facem. Vă rog, domnul Hai, Popescu. veți? Domnul Popescu, vă rog. Vă Așa. rog, domnul Popescu, stați să vă iau o tensiune. Îl știți cu alte afecțiuni? Viorica, Nu știu că aveam mai devreme Ce probleme femeie cu asta este? tensiuni, dar Dumneavoastră, dumneavoastră cum când stai. dumneavoastră cum l-ați găsit? Am dus să dea niște cartofi și nu l-am găsit în casă, l-am strigat Mă, și știam că sufoc, mi-a trage cu doamnă! păpărelul. Stați un moment, dar stați mă un moment. sufoc! Da, trebuie să Nu se poate. Și m-am dus în feci. Da, și? Cred că e fermentat vinul, nu știu, cum miroase atât de tare. Vă rog, trageți aer. Vă rog, domnul Popescu, vă rog, trageți aer. Domnul Popescu, sunteți bine? Nu, nu bine. Hai să mergem. Stai așa. Vă rog, îl știți cu probleme cardiace? Știu că au avut probleme cu tensiunea, doamnă, dar nu știu ce au mai făcut. Stai așa. Doamne, dar unde și mă la stat așa, ce faceți? Stați un moment. O, dar faceți-i o injecție să Nu liniștească. pot să-i fac nicio injecție. Stai așa. Sigur este intoxicat cu monoxid de carbon. Și tensiunea puțin mărită, să știți. Domnul Popescu, trebuie să rămâneți aici, vă rog. Trebuie să rămâneți aici până vă liniștiți. Soția, unde este? Uitați soția. Noi plecat, de 2 săptămâni o să mai ducem. Probabil de asta era business-ul dumneavoastră. Reguli de viață. Domnul Popescu, obișnuiți să beți băuturi alcoolice des? Eu, doamne, nimic, acum să beau eu, doamne, să om serios. Aveți copii? Nu doar pe Viorica. Da, Viorica este vecina dumneavoastră. Are frate și E, ea și copilul meu. Ați plecat și mulți ani. Și l-a lăsat singur. Domnul Popescu, vă rog frumos să vă calmați. Trageți aer în piept, vă rog. Trageți aer în piept pe nas ca să... Vă simțiți mai bine? Știți unde vă aflați? V-a dus vecina dumneavoastră, v-a dus la urgențe. Chiar la spital aici? Da, pe la spital v-a dus la urgențe, da. V-a găsit în Și viziță. cine are urgențe? Dumneavoastră sunteți cel cu urgența. Hai, Spuneți. Hai, du-te așa. Puteți vorbi. Liniștiți-vă, vă rog. Liniștiți-vă. Și în câteva ore puteți merge acasă. Dacă sunteți liniștiți și lucrurile vor
decurge cum este normal, puteți pleca acasă. Dar un singur lucru vă rog, să nu mai mergeți în pivniță, decât dacă este în prealabil aerisită și să nu mai consumați băuturi alcoolice, da? Da, domnul Popescu? Da, da. Știți câți ani aveți? Nu. Nu știți? Să o întrebăm pe doamna Viorica? Întrebați-mă. Doamna Viorica, 60 și ceva, nu știu cât are, 62, 64, nu știu exact. cât aveți? Cam așa. Cam așa? Da. Atunci e în regulă. Da. Bine, bine, domnul Popescu. Atunci vă mai las Are nevoie puțin de oxigen. pastile, de... Nu, dacă se simte bine de la oxigen, poate pleca acasă. Mi-am mărit saturația de oxigen. Și când stau așa? Mai stați puțin, mai stați puțin. Vă rog. Trebuie să închid găinile. Lăsați-mă închid doamna Viorica, stați fără nicio grijă, da, Da. da, ne închid doamna Viorica. Dumneavoastră stați aici liniștit, da? Da. Bine. Lăsați-l să se odihnească. O să fumez? Nu. Eu, la domnul pachet. Nu, Îți domnul, aduc mai încolo, mai Da? încolo. Bun. nu, domnul Popescu, lăsați-l să se liniștească și veniți dumneavoastră după el, Da, că păi sigur asta nu o este, să nu poată știu. să meargă singur. Da. Sau o ambulanță e mai greu să trimitem acasă. Deci veniți dumneavoastră, da? Uite. Îl supraveghem peste noapte, mai bine veniți mâine dimineață după el? Da. E ok? Bine, haideți să lăsăm să se odihnească. Hai să urmărim acum filmul. Avem varianta de a ne uita și a opri din când în când. Dacă ai interferență cu ceva, ai putut face altfel, poți să spui oprim și... Da? Ok, de exemplu, aici. Eu ar trebui să-mi pun mănușile, Ok. să măcar să mă dezinfectez. De ce ai să faci chestia asta? Este un pacient nou și intru în contact cu el și ar trebui măcar să-mi pun mănușile. Dat fiindcă era o situație de urgență, nu m-am mai gândit la lucrul acesta pe moment. Dar acum vizualizăm filmulețul, cred că ar fi fost mai bine. Am văzut că ai pus puls oximetru. La ce te-ai gândit când ai pus puls Că oximetru? saturația oxigenului sigur este scăzută și ar trebui să-i administrez oxigen. Ok. În cazul în care era scăzut. Da, în cazul în care era scăzut. Tocmai de aceea am pus pus oximetru. Și eu aici aveam o curiozitate cum de reușit să-ți păstrezi calm, deși el era destul de agitant. Cred că în asemenea situații este necesar să-ți păstrezi calmul. M-am gândit că, având o vârstă, ar fi putut fi și bunicul meu sau cineva din familie și m-am gândit că trebuie să mă comport cu el ca și cum mi-ar fi ruda apropiată, să-i ofer cele mai bune îngrijiri și să fiu cât mai aproape de el. Da, sunt curioasă totuși, adică, nu știu, cum ai reușit să-ți păstrezi calmul, cum ai reușit, te-ai gândit la lucrurile astea, că ar putea fi cineva cu reacție. Totuși era foarte agitat. Mă gândesc că în Ce spital, din experiența ta te-a ajutat în asta? mă gândesc că în spital sunt lucruri mult mai grave decât o simplă intoxicație, cum a avut domnul Popescu. Și faptul că am mers la practică m-a ajutat să văd anumite situații mult mai dificile decât situația domnului Popescu. Eram curioasă toate întrebările astea, ce vizau, de fapt? De fapt, voiam să văd dacă pacientul începe să-și revină. Voiam să aud de la el unele informații pe care le regăseam în foaia de observații. Am văzut că verificai lucrul ăsta cu vecina. Da, și ceea ce spune el este adevărat. adevărat, da. Și practic voi să vezi dacă el se prezent, dacă e acolo. Da. Ok. Cum a fost pentru tine să te îngrijești de pacientul Popescu? Domnul Popescu. Sincer, cu un asemenea caz, din experiența practicii, nu m-am întâlnit. A fost ceva nou. M-a pus așa în dificultate și faptul că trebuia să vin în contact direct cu el, eu să fiu cea care îl îngrijește, nu să asist asistenta care îngrijește pacientul propriu-zis. Ok, ce anume te-a făcut să faci altfel, să zicem, faptul că pacientul a fost cam neliniștit? Te-a făcut să faci ceva diferit? Sau? M-a făcut să reacționez... Ai, de exemplu, Deci ai evitat să te dezinfectezi? Da, nu am avut timp să gândesc. Prin mănuși. Da, nu am avut timp să mă gândesc la lucrurile astea.
dezinfectat, pus mănuși, dar m-a făcut să reacționez la impuls. Ce aș fi făcut fix în momentul ăla, fără să stau să mă gândesc că ar fi bine să pun mâna pe pacient, n-ar fi bine. Dar totuși am făcut-o, am reacționat fix, cum am spus, la impuls. M-am gândit că viața lui este mai importantă decât faptul că eu pun mâna pe dânsul fără mănuși. Mă gândesc pe viitor, când ai întâlnit situația asta, cum ți-ar putea ajuta experiența asta să reacționezi vis-a-vis de dezinfecție? Sigur, după discuția aceasta o să mă gândesc de 2 ori înainte să pun mâna pe el fără mănuși, fără niciun fel de protecție. A presupune că a consumat băuturi chiar dacă nu știm sigur. Mă întreb dacă nu ar putea să ne influențeze felul în care reacționăm față de un pacient. Și dacă putem să trecem peste asta, să nu facem această presupunere și să ar fi fost mai ok dacă nu aș fi pus un fel de etichetă. Da, un fel de etichetă. Că deci sigur, dacă a fost mai bine. De obicei, bătrânii sau cei trecuți de o anumită vârstă, în momentul în care le spui că ei consumă băuturi alcoolice sau că s-ar ocupa cu așa ceva, devin și mai recalcitranți, și mai nervoși și nu mai comunică. Și au avut reacția de și au avut reacția. Cum te-ai simțit tu în momentul în care ai primit întrebarea ca pacient, domnul Popescu? Eu cred că riscul mare ar fi să creadă că eram amețit și să nu mă trateze pentru intoxicație și după aia situația mea s-a agrava, așteptând că eu să revin din beție. Cum te-ai simțit fiind îngrijit? Da, foarte bine m-am simțit îngrijit pentru că nu mă lăsa să fac ce vreau eu, nu m-a ajutat să mă așez, au avut grijă să mă duc pe spate, după aia au avut grijă când am spus că mă sufoc, imediat mi-au pus masa de oxigen a 2 oară. Prima dată mi-au verificat oxigenul, saturația oxigenului din sânge. Deci m-am simțit ca și cum au avut grijă de mine. Și un lucru care mi-au plăcut, nu i-a fost frică sau rușine să ceară ajutor Vionicăi. Atunci când să mă pună pe pat. Ce dificultăți ai observat la pacient în care l-ai evaluat? Avea dificultăți de respirație, în primul și în primul rând. Măsurându-i tensiunea, am văzut că tensiunea acestuia era mărită, saturația oxigenului era foarte mică și m-am gândit în momentul ăla să nu treacă într-o altă stare. Neadministrându-i oxigen, mă gândeam că poate să nu se complice lucrurile. Cum am spus din perspectiva asta, experiența ta, ca viitor asistent medical până la urmă? Foarte ok. Consider că aparținătorul, în primul rând, joacă un rol foarte, foarte important. Pentru că poate deține date mult mai importante, chiar dacă pacientul nu le poate da, aparținătorul poate ști. Cum am fost eu în rolul meu, nu știam cu aproximație, știam cu aproximație ce vârstă are, nu știam cu exactitate. Ceilalți? Zic că s-au descurcat bine. I-a transmis pacientului foarte multă încredere atunci când atingea și Asta am comunicat foarte mult cu el, am apreciat foarte mult asta. Ce e cu tine din experiența ta? În primul rând, iau experiența ca atare. V-am zis, nu am avut de-a face cu un asemenea pacient, cu o asemenea problemă, să zic așa. Și voi ști ce să fac pe viitor. În momentul în care voi fi pusă chiar în fața faptului împlinit, voi ști exact ce ajutor sau cum aș putea să îl ajut să treacă din starea în care se află spre a fi bine. Da. Mulțumim, Maria. Eu deci am ascultat și părerile celorlalți și chiar n-am fost nicio pusă în situația aceasta, dar consider că dacă am văzut ce au făcut ceilalți, a fost un pas, am învățat despre ce este și nu știu cum voi reacționa la situația reală. Da, exact. Dar s-a descurcat foarte bine. Mulțumim! Da, mulțumim!